Hei, salutare la toți și bine v-am regăsit la un nou episod. Cu voi astăzi este Nicolas, mai bine zis Nicu. Și astăzi v-am pregătit un proiect cu Brawl Stars. Aici de la 5 trofee până la 1000 de trofee. Nu o să deschid nimic de la Trophy Road, nici măcar boxurile. O să trebuiască să joc doar cu Burly și cu Shelly. Burly l-am primit când m-am conectat cu Supercell ID-ul și mi-a dat și skin-ul acesta și deoarece dacă nu mă conectam, mă jucam doar cu Shelly, dar nu e nicio problemă. Putem să ne jucăm și cu Burly. Și dacă mai vreți genul de episoade, nu uitați să apăsați butonul de like, de subscribe și să apăsați clopoțelul ca să primiți mai multe notificări de la canalul acesta. Dacă vă place, dacă nu, nu. Aici am 14 Brawl Box-uri, nu o să le deschid. O să le deschid până când o să fac 1000 de trofee. Dar acum voi să spuneți, ce e așa de greu până la 1000 de trofee? E greu fiindcă tot timpul îmi dă doar coechiperi slabi în echipa mea și pierd și mă enervează acest lucru, fiindcă este foarte greu aici cu niște coechiperi atât de naivi și care stau doar pe loc să nu facă nimic, în loc să se ducă să iei aceste gemuri. Sau alții sunt care iau gemurile și în loc să se vână în bază, se duc să se bată și pierd gemuri. Mă rog, asta nu contează, nici eu nu sunt strălucit la Brawl Stars, dar înțelegeți voi, cred că și voi ați trecut prin așa momente. Și poate hai să facem un meci de Brawl Stars și o să o luăm pe Shelly și o să ne jucăm Gem Grab. Ok. Nu cred că o să meargă acest Gem Grab, fiindcă am lag. Da. Hai că poate să se ducă lagul acesta. Da, nu. E clar pierdut meciul acesta. Oi, Doamne. N-ai ce-i face, nu. Vedeți și la ce face? Nimic. Nimic nu face. Trebuie să-l apărăm pe el primul acela. Bă, da. Nu. Am lag, nu pot să fac nimic. Doar dacă coechiperii mei o să joacă mai strălucit ca mine. Așa mai da. Dar cu lagul acesta nu se pot să fac nimic. Ne mai trebuiesc 2 gemuri și o să putem să fie full. Un gem ne-a rămas și... Da. Nu... Da, gata. Și meciul acesta este pierdut. El primul, fugi, te rog, Shelly. Până când... Nu. Meciul acesta este pierdut, din păcate.
după cum am spus, nu poți să faci nimic în această echipă. Dar nu o să mai dau un meci, că ați văzut ce lag este. Dar cu atât a fost acest episod, sper că v-a plăcut. Nu uitați să apăsați butonul de like, de subscribe, să apăsați pe clopoțel dacă mai vreți episoade de genul. Și cu voi astăzi a fost Nicolas și noi ne vom revedea data viitoare.